Salut, dragilor! Astăzi ne-am îmbrăcat să mergem la cumpărături la Lidl. Este săptămâna XXL, săptămâna mea favorită și m-am gândit să veniți cu mine la cumpărături și după aceea să vă arăt cumpărăturile ce le-am luat fizic de la XXL și ce gustări sănătoase găsesc în Lidl de obicei. Haideți cu mine! Vă salută și Ericuțu! Zi ceau, mami! Zi ceau! Ceau! Așa, tai, bravo! Da, haideți cu noi! Dai la mami. Și să începem cu primele produse. Avem o sticlă de lapte 3,5 grăsime pentru copil. O sticlă de suc Apple Nectar, am luat la ofertă. Era ofertă cu tichetele acelea la 3 lei și ceva de la 5-6 lei, s-a meritat. Evident nu puteam să plec fără brânza mea XXL Cheese Brie. E 30 de lei, dar e cu un calup de brânză în plus. E din aceea în saramură care ține foarte mult, se merită. Un ton din acestea în suc propriu. Este cea mai bună și cea mai sănătoasă variantă din tot ce este și neapărat când vă luați ton să vă uitați să aibă acest semn safe. Când arată semnul acesta de safe, înseamnă că tonul este ok de mâncat. Dacă nu are acest semn, această ștampilă, să-i spun așa, să nu vă luați, că din câte am înțeles nu este ok de mâncat. Din varianta XXL am luat acest suc de portocale. După aceea aici avem niște cașcaval light. Am luat, am zis să iau cu mai puțină grăsime, că na, toate au grăsime și trebuie să fim mai atenți la ce mâncăm. Am luat acesta, o variantă mai light. În loc de mozzarella sau în loc de cașcaval aș putea să pun ăsta. Niște iaurturi, evident, iaurturile mele high protein. Am luat varianta acesta cu cireșe și berries și asta îmi place foarte mult cu portocale și piersică. La XXL am găsit varianta aceasta de iaurt de fructe de pădure, era 3 lei și ceva, s-a meritat pentru că are 500 de grame, e foarte mare, e foarte bun. E cu bucăți dacă vă place. După aceea am luat 2 iaurturi grecești pentru copil mai grase cu 10% grăsime, încă un iaurt grecesc cu cocos și o brânză făgăraș, tot varianta mai light. Am luat-o de obicei cumpăra cu 5% grăsime, dar am zis să încerc ceva puțin mai light, să mai las din grăsimi la o parte și să iau ceva puțin mai sănătos, pentru că o să vedeți că am luat și multe chestii nesănătoase și cumva să balancez. Mai găsit nou și mi-a plăcut foarte mult la XXL este acest cașcaval pane. Mi-a plăcut că este deja făcut, prețul era ok și 460 de grame, nu știu, la vreo 12 lei. Mi-a plăcut că era nou în sortiment. La XXL cam știu ce e în săptămâni și acesta era ceva nou și mi s-a părut super ok să iau. Un alt fel de mâncare este acest pește. Am luat o cutie de 2 păstrăvi să facem astăzi. Ca și congelate ce am mai găsit sunt aceste pungi de fructe înghețate XXL. După aceea, să le pun așa să le vedeți, este acest pește filet, ceva cort, parcă se numește sau ceva de genul. Este foarte ok să-l pui în congelator și să-ți faci. Eu să-l fac la cuptor, o să fac varianta mai ok. Mai avem acest sosul și-a luat, acum nu știu cât de bun este, tot ceva nou, mi s-a părut să mai văd în alte dărți. Este chicken nuggets with cheese. Probabil că McNuggets din aceea normal și au înăuntru și cașcaval pe lângă. Nu știu, vă vedea cum sunt. Era o variantă interesantă. Și acesta a fost, nu știu, 12-13 lei, ceva de genul. Am vrut să mai încercăm ceva nou și am luat și această pizza XXL. Sunt 3 pizza de 330 de grame, probabil că e cam de o persoană pizza aceasta.
3 pizza, nu știu, la 15 lei cred că era, am zis să încercăm ceva nou. Pizza arată exact așa, deliciosa speciale, Alfredo. Am văzut că la raft tot timpul găsiți pizza din aceasta, dar am zis să încercăm în varianta XXL, era și bună la preț. Și când nu ai de mâncare și te grăbești sau nu ai chef să gătești sau pe weekend ar merge o pizza din aceasta. Ca și XXL nu pot să plec fără făina mea care o cumpăr la 5 kg. Cumpăr tot timpul varianta aceasta mai mare și mă ține cel puțin 6 luni de zile, dacă nu chiar mai mult. Expiră în vară, în august, deci 8 luni de zile pot să o folosesc. Vă recomand, prețul e super ok, e foarte bună și pentru cozonac, după cum scrie aici. Ar mai fi acest peanut butter care mereu ne-l cumpărăm, o variantă super ok. E 650 de grame la vreo, nu știu, 12 lei. Un zahăr brun, că din nou era la ofertă, asta e 5 lei și ceva, l-am luat la vreo 3 lei și ceva, cred că tot cu tichetele lor ce le au ei în fiecare luni. Am mai luat o cutie de lapte praf pentru copil. La varianta XXL și-a luat soțul niște aripioare chicken. Vrea să încerce el ceva de genul lui, îi plac acestea și-a luat să-și facă. Mai avem o lasagna care nu știu cât de bună e. Nu eram sigură să iau sau nu, dar am zis hai să o luăm să fie acolo și să încercăm și dacă e mai luăm. 1 kg și 15. Da, cred că de 2 adulți ajunge să mănânce din această porție. Vedem cum e. Am mai luat evident 30 de ouă, ca de obicei. Niște lipi XXL tortilla wraps. Sunt înăuntru 12 bucăți. Și au costat, cred că 7 lei sau ceva de gen. Câteva gustări sănătoase sunt acești brown rice cakes, care le mănânc cu iaurt sau pun peanut butter și banane pe ei și e super ok și foarte ieftin. Și ca și macronutrienți sunt super ok. Au puține calorii, v-am mai spus de ei și în data trecută când am făcut cumpărăturile, tot pe aceștia vi-am recomandat. Altă gustare sănătoasă ce mi-a plăcut și am zis să încerc și pe aceștia sunt cu hazelnut. Data trecută am luat cu berries sau nu mai știu ceva, cred că cu berries. Și acum am luat și cu hazelnut, că ca și macronutrienți pare mult mai ok acesta și mai puțin caloric și nici nu are zahăr adăugat. Și am zis să-l încerc pe acesta, să-l mănânc ca și gustare când mă apucă de ceva dulce. Vanilat, dacă mai fac ceva prăjii sau clătite, să bag înăuntru. Un borcan de castraveți murați și niște paste de mâncat fusilii. M-am uitat la paste să văd o variantă mai sănătoasă, dar comparând această pungă cu o pungă de paste integrale, la valorile nutriționale par mult mai ok acestea, deci nu le-am luat pe acelea. Am vrut să iau negre, dar m-am răzgândit. Aici să vă mai arăt o variantă mai nesănătoasă din nou, ce am mai luat așa ca și gustări să mai fie prin casă. Ce era nou la XXL, mi-a plăcut această pungă. E ceva nou, se numesc Caramel Waffles. Am gustat una aseară, vreau să vă spun că sunt extraordinar de bune. Deci nu mă așteptam, m-am gândit că sunt ca și niște clătite, așa cum arată. Dar soțul a spus, hai să le luăm. Și le-am luat și ghiciți ce? Le vreau să le mănânc doar eu, nu mai vreau să mai împart cu nimeni. Sunt foarte tare, așa, e tare compoziție, e ca o napolitană și înăuntru aveți un caramel cu tofifi, deci sunt extraordinare, nu știu cum le-a venit ideea asta genială, dar sunt foarte faine. Dacă vreți să încercați ceva nou și v-ați săturat de anumite produse, luați-l pe acesta, că nu o să vă pară rău. Ca de obicei, pufuleții mei, când vreau să ronțăi ceva cu peanut, am mai luat soțul aici așa 2 feluri de cake, ce îi place lui, că vrea să le încerce că-s noi, carrot cake și spelt cranberry cake. Par să fie o variantă mai ok. Să vedem cum îți când le deschide. După aceea am mai luat la copil niște petit bure, niște biscuiți de ronțăit și niște strawberry cheesecake. Pentru că era la ofertă, era 2 lei și ceva pachetul și de obicei sub 3,50 lei nu-l găsești niciunde. O salată să ne facem, 2 cutii de roșii, de am afișat doar una, un gămaie de castraveți bio, un praz să punem la fripturi și un castravete Fabio. Cam acestea ar fi în materie de cumpărături. Iar la carne mi-au mai rămas 3 castrele care sunt la congelator și nu le-am mai scos. Această cutie de XXL sunt pulpe superioare de pui dezosate fără piele. Erau la un preț bun și am zis că super ok, le pot ține congelator și le folosesc când am nevoie. O altă cutie de carne ar mai fi aceste pulpe inferioare de pui. Astea merg foarte fain și la cuptor să le faceți. Prețul e foarte bun, sunt 6 sau 7 lei și ceva, 600 de grame și 5 bucăți înăuntru. Iar ultima bucată de carne
Ca de obicei, săptămânal ne luăm cel puțin o castrolă de piept de pui dezosat fără piele, pe care îl gătim în diferite moduri, ori la tigaie fără ulei, ori în cuptor, dar îl marinăm foarte bine. Iar ca și carne ce am mai luat, le-am pus aici în recipient, sunt acești șunci. Această șuncă Dulano care îmi place foarte mult cu vită. Evident, 2 cutii de șuncă XXL, de obicei ne luăm minim 2-3 din acestea pentru că țin până în martie și merg foarte bine în omletă, în paste la cuptor, în orice ce ai vrea să sărezi și să pui mai puțină sare și să pui șunca aceasta, am luat doar 2 și noi căutăm ca să aibă foarte puțină grăsime aici, că dacă sunt unele care au foarte multă grăsime pe margine aici, noi căutăm să fie cu cât mai puțină grăsime posibilă. Și totuși am luat niște feluri de cremvuș ce vrea să le încerce, cremvuș de pui, ceva să încercăm 85% carne și am mai luat ceva cremvuști XXL de porc, este o cutie imensă la 10 lei și am luat încă ceva cremvuști cârnăciori, tot XXL, cârnăciori oltenești. Iar ca și fructe am luat această caserolă de pere, câteva mere roșii, o plasă de avocado și vreo 5 banane. Cam acestea sunt fructele ce le-am găsit la Lidl. După cum v-am spus, nu prea găsesc multe feluri de fructe. Fi vrut să schimb și să mai iau și alte fructe, nu știu ce fructe exotice, un ananas bun sau un pomelo bun, dar acolo găsesc mai mult la Kaufland și la Auchan varianta aceasta. O să trec pe acolo să iau niște fructe când o să am nevoie. Momentan le-am găsit doar pe acestea. Ca și ultim produs ce am cumpărat în afară de alimente este acest organizator de pus pe rafturi, văd eu, mie pentru raft îmi trebuie. Îmi place foarte mult să cumpăr din acestea de organizat. Mă și gândesc să fac și un clip pe tema asta. Dați-mi un comentariu și anunțați-mă dacă vreți să vedeți un clip cu lucruri și cu organizatoare pentru bucătărie în dulapuri, diferite din astea de storage, cum ar veni. Dacă vă interesează, anunțați-mă. Vreau să vă arăt cum organizez în bucătărie. Dacă vă interesează, anunțați-mă și am să fac un clip. Mie îmi plac foarte mult clipurile acestea de organizare. Aceasta ar fi o parte din dulapul meu unde îmi țin făina, zahărul, pâinea, diferite gustări, hârtii de copt și toate îmi stau aruncate, uitați acolo în spate, nu ajung, stați că vă arăt. Uitați, aici în spate sunt aruncate file de copt, nu ajung la ele pentru că, după cum puteți vedea, dulapul este sus și mi-e foarte greu să ajung. Și atunci m-am gândit să bag acest recipient aici, așa cumva se găsesc un loc, ceva de genul. Bine, o să împing eu toate cele. Și uitați ce fain am economisit spațiu. Și aici pot să-mi bag toate hârtiile acestea de copt, pentru că astea stăteau foarte rău și aruncate și nu aveam niciun spațiu. Și mi se pare o idee super tare. Deci anunțați-mă dacă vreți să vedeți genul acesta de clipuri de aranjat în bucătărie, diferite cutii, recipiente. Dacă vreți să facem împreună curat în dulap și să punem recipiente, dați-mi un comentariu și acesta va fi printre următoarele videoclipuri ce o să le postez. Cam acestea sunt cumpărăturile noastre care le-am făcut în această săptămână. A fost săptămâna XXL, săptămâna mea favorită. Dacă v-a plăcut ceva sau dacă v-a dat o idee bună, nu uitați să ne dați un like și un comentariu jos. Dacă sunteți noi pe această pagină, nu uitați să dați subscribe sau să vă abonați pentru a mă încuraja să fac mai multe videoclipuri. Iar noi ne vom vedea în fiecare marți la un nou videoclip. V-am pupat! Ciao!